Hai cu mine până la final dacă vrei să vezi ce pachete am primit în această săptămână la EA FC 24. Hai mă, Real Madrid. Modric. Ce? Un premium de ăla. Nu vine nimica. Un Modric prima dată. Hai că e. Opa! Oho! Ce e asta, mă? Nu pot să cred, mă. Asta nu merge pus? Dar nu merge jucat ăsta, nu?